Dragii mei, bun găsit la o nouă rețetă! Când vine vorba de chifteluțe, cel puțin din punctul meu de vedere, bineînțeles că le vreau să fie fragede, suculente și gustoase, dar vreau să le fac cât mai ușor cu putință, fără fum și fără miros. Așa că o să vă arăt astăzi cea mai simplă metodă pentru chifteluțe la cuptor. Ingrediente. Avem nevoie de 500 de grame de carne tocată de porc sau amestec porc și vită. Eu am avut aici amestec jumătate porc, jumătate vită. Mai folosim un ou, o ceapă uscată medie, 3-4 căței de usturoi, sare, piper după gust, puțin cimbru uscat, cam o linguriță rasă de boia de ardei dulce, poate fi și iute dacă vă plac mâncărurile picante, și 30 de ml de ulei cu care vom unge chifteluțele ca să creeze o peliculă deasupra și ele în interior să poată rămâne suculente. La cât s-a scumpit uleiul, este rețeta ideală. Ce mai punem în chifteluțe? Mama mea punea felii de pâine mai veche înmuiată în lapte. Fără coajă, bineînțeles, mărunțea doar miezul și îl punea în compoziția de chiftele. După gusturile mele de acum, eu prefer să folosesc un cartof mediu dat pe răzătoarea cu găuri mici. Punem în compoziția de chifteluțe și ceva verdeață, pătrunjel sau mărar, după gusturile familiei. La rețeta aceasta folosim tava mare a cuptorului, cu hârtie de copt în ea. Abia aștept să vă arăt cât de repede și cât de ușor fac chifteluțele la cuptor și dacă vă place rețeta, abonați-vă la canal și activați clopoțelul pentru notificări ca să fiți anunțați atunci când e ceva nou pe canal. Ceapa uscată o tăiem mărunt. Cartoful, dacă folosiți cartof, îl dăm pe răzătoarea cu găuri mici. Dacă folosiți pâine înmuiată în lapte, o lăsați la înmuiat un sfert de oră, o curățați de coajă și apoi o mărunțiți cu degetele. Am pus carnea într-un castron încăpător, am pus cartoful ras, un ou bătut, ceapa tăiată mărunt, usturoiul l-am trecut prin presă sau îl puteți pisa, verdeața, pătrunjel sau mărar, sare, e bine să adăugați ceva mai multă sare decât în mod obișnuit, pentru că chifteluțele fiind grase, dacă nu au suficientă sare, vor fi fade. Am pus aici și restul condimentelor, piper, cimbru și boiaua dulce. Și acum compoziția are nevoie de frământare energică cu mâna, măcar vreo 5 minute. La început e texturată așa, trebuie frământată până când devine ca o pastă omogenă, foarte bine legată. Trebuie să arate ca pasta de mici, toate legumele să fie încorporate uniform. Are nevoie de repaus, măcar vreo 20 de minute la frigider. După 20 de minute puteți forma chifteluțele așa cum faceți de obicei pentru prăjit, doar că la prăjit le aplatizăm ca să se prăjească mai repede și în interior, dar pentru cuptor nu trebuie aplatizate. Dimpotrivă, le lăsăm să mai aibă și ceva goluri de aer în interior. Mie mi este mai comod să folosesc o lingură de înghețată, pur și simplu iau compoziția cu lingura de înghețată și o așez în tavă fără să intervin prea mult, fără să o compactez, fără să o apăs, doar corectez un pic forma să nu fie prea ciufulite, dar atât. Golurile acelea de aer care rămân în compoziție le ajută să se coacă bine în interior, dar totuși să rămână fragede și suculente. Și tot ca să rămână fragede și suculente, au nevoie de o peliculă de ulei deasupra, care la cuptor, la temperatură înaltă, să formeze o crustă care să protejeze sucurile cărnii din interior. Dăm chifteluțele la cuptorul preîncins la 200 de grade, căldură sus și jos, cam pentru 30-35 de minute. În funcție de cât de grasă a fost carnea folosită, nu vă speriați dacă atunci când scoateți tava din cuptor arată așa. Este firesc, dar partea aceea se curăță de jur împrejur, chifteluțele rămân curate, sunt foarte gustoase, în interior sunt moi, fragede și suculente, se păstrează bine de pe o zi pe alta și dacă vă plac chifteluțele cu sos,
Puteți chiar să faceți un sos de roșii și să faceți chifteluțe marinate. Le puteți servi cu piure de cartofi, cu garnitură de orez, cu o salată sau cu ce vă place vouă. Dragii mei, mie mi se pare cea mai simplă și cea mai eficientă metodă. Chifteluțele sunt gata rapid și sunt absolut delicioase. Abia aștept să le încercați și să-mi spuneți în comentarii dacă nu sunt cele mai bune și cele mai simple chifteluțe pe care le-ați făcut vreodată. Până data viitoare, dragii mei, la revedere și numai bine!